aliens hijacked Bakugan Interspace and forced us out. Things took a turn for the worse in the battle for Nethia. We decided to join Fabia as she returned home so we could help with the fight. Once we got there, we were made members of the Castle Knights. Now Earth and Nethia were united in the struggle to keep Barodius from stealing the Sacred Orb. Lucky for us, we have the most powerful Bakugan, Dragonoid Colossus, on our side. Now, Drago! Bakugan, roar! What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan. How utterly depressing it is that after decades of loyal service to the royal family, all I have to show for my troubles is you. That hurts. Nice try. I think it's time we extended our olive branch. Bakugan Battle Brawler's in! Divide and conquer! We heard there's a transmission from Gundalia! Yes, it's coming through on a secure channel. It's a send-only transmission. We can't respond to it. Attention, people of Nethia. This is Nerzak of the Gundalian 12 Orders. I would like to meet with a delegation of your choosing to discuss a possible peace treaty. Sunrise tomorrow at the western edge of Sector K. Nerzak? Is he for real? The 12 Orders are the ruling body of Gundalia. He could be acting as a messenger for Emperor Barodius. But I thought the Emperor wanted to steal the Sacred Orb. Is it possible that Barodius changed his mind? Perhaps, but it's also possible that this is the first crack in the Gundalians' unified front. So our plan to divide and conquer is working? Dude, that is awesome sauce! Wait, hold on a second. There's also the possibility that this could be a trap. It's true. We can't trust anything those creeps say. Trap or no trap, we can totally thrash those dudes! What have we got to lose? How about everything? We can't afford to be careless about this, guys. Come on! It's true! Now what? It is simple. We proceed with Nerzak's meeting. But how can you be sure? I am anything but certain. Astăzi nimeni nu stă jos. Hai să facem tot frumos viitorul luminos. Astăzi nimeni nu stă jos. Hai să facem tot frumos. Forța Zoom cum n-a mai fost. Astăzi nimeni nu stă jos. Hai să facem tot frumos viitorul luminos. Astăzi nimeni nu stă jos. Hai să facem tot frumos. Forța Zoom cum n-a mai fost. Washington, beton, Radio Zoo este în ton. Nu-i reggaeton, e karaoke și nu e nasol. Karaoke Zoo sună beton. Te face din Sicilian, Celine Dion. Face culmea să se audă la același microfon. Voci și rapping on. Boom, am venit cu el. Dacă Petre e prezent și cere pe dar vai. Încarcă Alicia. Ați văzut cumva căprioare pe aici? Astăzi nimeni nu stă jos. Hai să facem toți frumos. Forța Zoom cum n-a mai fost. Ești mic sau ești mare, ridică-te în picioare, azi contează numai muzica. România e în stare să dea muzica tare, vrem să auzim și vocea ta. Astăzi nimeni nu stă jos, hai să facem tot frumos viitorul luminos. Astăzi nimeni nu stă jos, hai să facem tot frumos, forța Zoom cum n-a mai fost. Facem frumos, e super party, România se distrează, nu contează că e zi sau noapte. Stai pe frecvență și tu, what's up baby, Radio Zoo, din zi de zi până noapte.
acasă până departe. Să aducem zâmbete, cu noi iese soarele. În fiecare zi, maxim difuzoarele. Facem istorie, cântăm toate piesele. La Iași te așteaptă karaokele. Ești mic sau ești mare, ridică-te în picioare, ascultează numai muzica. România e în stare să dea muzica tare, vreau să auzim și vocea ta. Astăzi nimeni nu stă jos, hai să facem toți frumos viitorul luminos. Astăzi nimeni nu stă jos, hai să facem toți frumos Forța Azul cum n-a mai fost. Nu poți să stai jos, e periculos. Te fac să te simți like a boss, indiferent că ești falit sau ai portofelul gros. E fără folos să stai întors pe dos. Gândește pozitiv, viitorul este luminos. Să uiți toate relele, toate nopțile, toate zilele.